dozen? She likes to keep a skills honed. Așa. Sper că asta nu știu unde merge. Ce faci, mă? Ce-s cu mișcările astea în tine? So, Nightblade, huh? Ești pe aici. Boom, gata. Oh, my god, yes. Franklin Knight had a wife, Sylvia, who was killed by a vampire. It was this tragic moment that started him on his path as a hunter. A lone man wandering the earth looking for justice, never to love again. Until he met Marion, who desperately wanted to be Nightblade's bride, but he was forced to walk away, stating, "After losing Sylvia, I can never love again." It's a good line. One of the finest ever written. Nu, nu este. Mă întrebam acum. Why are we here? Excuse me, Nightblade. I thought we had to lure the Cardinal out first. I enjoyed your story well enough. Zinyak. Shit. But I thought your ending could use a little work. What are you doing to my story? Matt, get back. I will not. I won't have some effete alien dictator stomping all over my expanded universe fiction! Matt, get back! Matt Miller, I thought you were my ally. But I am! Now, I find you're actually a pawn of the Cardinal! No, Nightblade, I would never... Touch! Gata. Eram sigur se va întâmpla asta. Na, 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 na. Așa, deci cum spuneam. Up until now, Zinyak's crimes haven't been that bad. You're not taking this seriously. I'm trying to save our lives, Matt. Mamo. Așa, deci cum spuneam, chiar mă gândeam cum poate acesta să vină și cu motocicleta lui și cu mașina. Forgive me, Franklin Knight. It's done. Nightblade has fallen. Sorry things ended this way. De ce toată lumea trage în mine? While my version of this story had Nightblade triumphant over the friend who betrayed him. Touch. Merci. I suppose you'll have this your way. Let's get out of here. I can't stand the way this has turned out. We're not done yet. We're not. Not until you get your powers. Powers? Powers? How would I... You mean from Nightblade? The fight against the creatures of the night and the fellows that turned on him must continue, Matt. Don't let Franklin Knight have died in vain. So... You do understand. The Saints have been out of the game a while. So what? We had the boss and we had Johnny Gat. What more did we need? Matt, it makes any difference. Yes? As the sole living world leader from planet Earth, this is probably within my power, so... I hereby assign you all rights, titles, and licenses, possible merchandise, to the Nightblade property. You what? On one condition. Of course. Never stop. Wow, dar mult mai vorbesc ăștia. Bun, acum pot face misiunea principală, te rog, mersi. Ok. Ia să vedem ce avem pe aici. Locate the Keith David. Ok. Nu aici. Băi, ce un curbutanele astea nenorocite. Dar nu la quest-uri, mă, back. Aici. Powers. Băzusem super sprint. Nope. Nu am vrut ce avem aici. Nu ne trebuie. Da, nu ne trebuie nici astea. Sau bonuses. Acceptăm. Luăm asta și atât deocamdată. Quest-uri. Am zis așa, ok, chiar de aici mai luăm niște bănuți ceva. Bine, trebuia să dau accept, cred că, dar nu contează. Upgrade-uri, ia zicem acum putem? Nu, 11.000. Ok. Hai să mergem la misiune.
Mersi. Și ție la fel. 2 km am de mers, băleu. Ăsta e BMW. Așa se pare. Sau mă rog, aduce cât de cât cu BMW-ul. Păzea! Dați-vă din calea mea! Am o super mașină, un BMW și mă cred mafiot. Cu arma asta pe geam. Mafiot cu nitro. A mai văzut cineva? Bam! Ah, n-a ieșit cum am vrut. E rar. Dă-mi băi, no, BMW-ul meu. La naiba. Eu o tot și pe ăsta. Dacă vrei să te pui cu mine. Așa. Dă-mă mașina ta. Pleacă de aici. Așa, mă. Bă, tu n-ai murit, mă? Na, acum ai murit. Să-ți fii învățător de mine și să mai dai peste supereroi. Pleacă-mă de aici, mă. Auto și pe ăla. Repede vine el. Oba. Nu cred că era bine să trec acolo, dar nu contează. Gun store, perfect. Ia să vedem, poate ne schimbăm. Wow, ce mașină avem. Să ne schimbăm arma asta. Dă-te mă de aici, așa, mersi. Aici, cred. Aici. Tu. Customize. Nu. Sau bada. Bada asta era. Industrial. Damage. Nu mai putem. Lasă-mă așa atunci. Hai mai, ieși afară. Așa. Aici avem, nu, Deagle-ul ăsta. Damage. Da. Păi, du-te mă de aici, mă. Rap de vitu și dai în mine. Care mai trage, mă? Wow, ce naiba e chestia asta? Nu-mi place. Cred că trebuie să plec de aici. Ajutor! Omoară extraterestrii! Nenorociții! Au luat toate puterile. Tu! Ah, nu pot. Wow! Ce era să mă duc în apă? Moșule! Gata, e mașina mea. Uite mă ce mașină mișto are. Băi, plecați-mă de aici, mă. Lăsați-mă în pace. Nu mă lăsați să mă bucur și eu de asemenea minunății de mașină. Veniți voi repede. Opa, opa. Uite mă, au dus și navele, băi, dar ce... Ups. Așa, mi se blocase mouse-ul. Nu e bună. Și... De ce mi se blochează mouse-ul când... Nu cantează. Acum cred că ar fi bine să ne dăm jos totuși. Așa. Bun. Yeah! Oare de ce ne bucurăm? Aoleu, Hitler! Sau mă rog. Nu. How many more need to die before we realize that the time has come for us to put aside our pride and focus not on division, but unity? Does Zinyak have a strong personality? Absolutely. But then again, so did the previous president. And you know what? When I look at the two of them, I see more similarities than differences. Both have proven leadership experience. Both maintain their composure in high-pressure situations. Both have a love of Jane Austen. But most importantly, both of them will not stop until they get what they want. For this war to end, we need to stop rattling sabers and realize that victory doesn't come from annihilating an enemy, but by making an enemy your friend. All of us are heroes in our own stories. The time has come for us to grow up and have perspective. Earth will have its salvation, but it will come on the back of humility, not violence. Cute speech. Where's the part where you talk about selling out humanity? Humanity? Does that mean the nine of us? Earth is gone because you provoked a madman. I trusted you, Keith. And I trusted you. The country trusted you. And look where that led us. So what, you're putting your faith in Zinyak? Giving up your free will to be ruler of some bullshit daydream? You don't get it. Zinyak said he can restore Earth.